În acest video o să spun mai multe despre reflexele primitive, despre dezvoltarea lor naturală și despre dezvoltarea lor compromisă. În pântecul mamei, când osul sacru, baza coloanei vertebrale, se formează, atunci împreună cu el și reflexul galant se dezvoltă. Reflexul galant trimite vibrații deasupra coloanei vertebrale până în capul copilului, ajutând astfel la formarea centrului auditiv și cel vestibular. După ce galant s-a format, reflexul de frică paralizantă vine și el și este un reflex de protejare atât a copilului cât și a mamei. De exemplu, dacă substanțe toxice au intrat în placenta mamei, reflexul de frică paralizantă are proprietatea de pur și simplu de a îngheța copilul și astfel blochează substanțele toxice să intre în corpul lui. Mai departe, mișcările pe care le vedem atunci când fătul încă este în pântec sunt de fapt reflexe primitive care se dezvoltă unul după celălalt. Dintre acestea amintim reflexul de pășire, reflexul Babinski, reflexul tonic-labirintic, reflexul tonic reflexul tonic-labirintic și reflexul asimetric. Mai târziu, reflexul tonic-asimetric este cel care ajută copilul să facă prima rostogolire din viața lui și să se rostogolească cu capul în jos spre canalul nașterii. Moro este reflexul care pornește nașterea prin eliberarea de cortizon și adrenalină, astfel nașterea este pornită natural. La trecerea prin canal, copilul este ajutat de reflexul galant, Perez, tonic-labirintic și crawling. Când copilul deja este în lumea nouă, Moro vine din nou și îl ajută să ia prima respirație și să se întindă după luni de zile adunat în burta mamei. Pe urmă, pentru hrănire este reflexul de subt care îl ajută. Astfel arată o dezvoltare armonioasă. Chiar dacă această dezvoltare armonioasă merge bine, totuși putem să spunem că în prima parte a vieții a unui bebeluș, mișcările și reacțiile lui sunt mai degrabă reflexive decât cognitive sau logice. O dezvoltare armonioasă a reflexelor primitive înseamnă un sistem nervos central sănătos care folosește aceste reflexe numai în momentul în care are nevoie de ele. Mie îmi place să spun despre acest castel de cărți, poate că îl cunoașteți când facem un castel de cărți. În acest fel, reflexele se dezvoltă unul deasupra celuilalt. Când unul și-a făcut treaba, s-a integrat într-o funcție logică, atunci următorul vine și îl ajută ca funcția să se dezvolte tot mai mult și mai mult. Dar ce se întâmplă dacă reflexele nu se integrează cum trebuie? Atunci le numim reflexe neintegrate sau reflexe reținute. Atunci vorbim și despre o dezvoltare compromisă, unde reflexele pur și simplu nu știu să vină doar în momentul în care este nevoie, ci răspunsurile individului sunt mai degrabă reflexive decât cognitive. Asta înseamnă că un copil care se simte invadat în propriul lui spațiu poate să fie agresiv, să muște sau să lovească. De asemenea, dacă reflexele nu se integrează, tot așa și funcțiile corpului întârzie să apară. Spre exemplu, copilul nu poate să se rostogolească, nu poate să stea în așezat, este greu să se ridice în picioare, face primii pași mult mai târziu decât ar trebui. Reflexele nu funcționează doar la nivel fizic.
ele au un impact și asupra cogniției și a gestionării emoțiilor. De exemplu, copiii care au întârzieri în vorbire, care au probleme de citit sau de scris. Și aceste simptome le putem numi simptome ale reflexelor neintegrate. Pe parcurs, indivizii și copiii învață să compenseze. Dacă nu există într-adevăr o problemă neurologică, învățăm să compensăm aceste reflexe care au rămas neintegrate, însă totuși abilități din viața de zi cu zi devin grele. Asta înseamnă că, spre exemplu, pot să spun mersul pe bicicletă este mai greoi, învață mai greu, nu se poate concentra. De ce? Pentru că reflexul asimetric nu este încă integrat. Dar un exemplu foarte haios care apare des este condusul mașinii. De ce atunci când tu conduci mașina și întorci capul într-o parte și volanul tău merge în aceeași parte, mai ales la început, mai ales la începătorii care conduc mașină? Pentru că, din nou, reflexul asimetric intră în joc. Atunci când tu întorci capul într-o parte, mâna dinspre față se întinde și mâna dinspre spatele capului se îndoaie. Asta îți face să tragă volanul în aceeași parte. Același lucru se întâmplă, de exemplu, și la copiii care sunt la școală și copiază de pe tablă. În momentul în care ei ridică capul la tablă, mâna cu care scriu se întinde puțin, dar nu vorbim de o mișcare strict, de o mișcare adevărată. Vorbim doar de un tonus muscular crescut, să spunem așa, și atunci vedem că trage o linie pe caiet fără să fi vrut. Astea sunt anumite simptome foarte simple pe care putem să le vedem, la care putem să ajutăm. Cum putem să creștem conștientizarea? Atunci când vorbim de reflexele primitive și integrarea lor, nu vorbim doar de o cauză a individului, ci vorbim și de o cauză socială. Este foarte important ca fiecare copil și fiecare individ să poată să fie integrat în societate și în viața de zi cu zi. Integrarea reflexelor este importantă nu numai pentru a ameliora simptomele pe care le-am enumerat înainte. Desigur, asta este un lucru foarte important. Însă, dacă testăm reflexele de vreme și observăm dezvoltarea copiilor foarte devreme și tragem un semnal de alarmă că se poate că ar fi ceva acolo, atunci putem să descoperim probleme neurologice mult mai devreme, ceea ce ne permite intervenția precoce, ceea ce ne permite să ajutăm acest copil să ajungă la o recuperare mult mai rapidă. Sper că te-a ajutat acest video și dacă ți-a plăcut, dă un like și un share. Mulțumesc!